Adaptare după Ile Caragiale. Spectacol coordonat de Dan Crudu. Și acum, pentru distribuție, am nevoie de câte un aplauz. Mi se pare că suntem mai mulți, așa că trebuie să repet regula aplauzului. Și anume, eu voi spune un nume, voi veți aplauda o singură dată. Nu. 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 Un aplauz. Hai să încercăm. Ba da, puteți unul scurt. Da, să fie rici. Așa, foarte exemplu de la mijloc. Justin Bauer, Anastasia Macoveanu, Ana Maria Sârbescu, Alexandra Cârnu, Andreea Bârsan, Ana Maria Papadopoulou. A fost regizată și a dorit să strice ritmul. Haideți și ultima, dar nu cea din urmă, Larisa Pavel! Aplauze pentru spectacolul O Scriștorică! Rușine pentru orașul nostru. Rușine pentru guvernul Vitreg, care lasă unul dintre cele mai frumoase județe ale României pradă în ghearele unor vampiri. Eu vampirai? Caragios. Da, curat caragios. Să scuzați că întreb, coane fănică, vampir, ce e aia vampir? Unul care suge sângele poporului. Dumneavoastră sugeți sângele poporului? Aoleu. Michel. Curat Michel. Murdar. Curat Murdar. Ei, nu se alege. Nu se alege. Cu toată dăscălimea dumnei, cu toată societatea mostologică a dumnei, să-mi lasă mie pe răciunii pe care nu îi am. Și mie datoriile! În fine, lasă să latre ca un câine. Da, curat ca un câine. Începusești cu istoria de... Cum vă spuneam, coane fănică, aseară dau și eu să ațipesc un pic. Că, precum e misia mea, că doar dumneavoastră știți prea bine, bietul polițai n-are și el ori ceas de trezire, dă culcare, dă mâncare, ca tot omul. Firește. Și la mine, coane fănică, doar decât n-ai ce să faci. Femeia e mare, aia nu m-a trimis după buget, că numai așa rău, îmi spunea bărbatul meu. M-a rugat și la domnul prefectul să arată că ne facă de propodeză tot. Nouă copii, coane fănică, și era numerație. Ei, nu-i vorba agenda, după bugete mică. De cât nu ești proastă, rău, las că știm noi. Cum mai cârpești niște acolo dacă nu curge pită? Știți, coane fănică, cum să fi știți? Fiind mâna poată să nu știți? Și nu-mi pare rău. Când eu am cu minte, mie-mi place să mă servească funcționarul cu tragere de inimă. Dacă eu... De cuvință, coane fănică, să trăiesc. Așa. Ia zice, da. Steagurile de ala de
Ai dat frumos condeiul. Da, curat condei. Adică cum, condei cu mine? Adică? Contul evreului a plătit la comitet pe 44 de steaguri. Da. Ei, s-au pus 44 de steaguri. Da, că s-au pus 1, 2, să vreau vântul, pe sus, dar s-au pus. 44? 44? Da, eu mi-aduc aminte ieri când am fost cu trăsura la luminații cu Zoe și cu Nena Zaharia că chiar până și Țica zicea, hai să-i numărăm steagurile getei. Îmi pare rău, fiți cu nașuțica, fiți dumneavoastră, să te aștept la o apărare de la dânsa. Ea n-a spus-o cu nume de rău, a spus-o în glumă, da, știe și ea și Nena Zaharia că ești un de nostru. A dumneavoastră califică, și a nașuțicii, și a lui Zaharia. Și așa califică, le-ați numărat 44, așa e? Vreo 14-15. Atunci, haideți să ne numărăm. Hai. 1 la prefectură. 1, 2 la școală de băieți. 2, 3 la școală de fete. 7, 5 la catedrală. 9, 11 la spital. 10, 12 la Sfântul Nicolae. 17, 25 la primărie. auzi? Dar până de la primărie le numărăm toate. Nu, adică nu. 1 la prefectură, 2 la școală de băieți, la școală de fete, 42, 45, 46. Le menunăm toate pe toate astea. În fine, Geta, hai să lăsăm steagurile. Istoria de altă. Spune mai repede, că mă trădesc. Da, aseară, suntem în bariera Unirii, când văd casa lui Madama Cațavel. Ferestrele vrește. Dacă ulicile noapte, dacă te sui pe ele, puteai să vezi din odaie. Eu, cu gândul la datorie. Ce zic? Ia să mai citit ceva de la onorabil, dacă nu strică. Și binișor, ca o pisică, mă urc și dau să văd în casă. Vedeam și auzeam cum vă văd și m-au zis că ca la teatru. Ei? Jucaseră stos. Cine era? Ei, și să fie, dăscălimea, popa, zapisez, cuzafiră, tot așa în băr. Și popa? Da, și popa, și petcuș, și ăștia de-ai noștri, jucăraie de cărți, fumăraie de tutun, ieșeam ca din balcon pe ferestre. Și ca să aveam cam în jur. Grav, pănică, pe dumneavoastră și pe guvern și vă număra voturile. Dar scăle mi-a popa și mă fluși. Curat, mă fluși. Las că le dau eu votul. Da, stați să vedeți ce se întâmplă. Din vorbă în vorbă, oprim pe cațăveacă că zice, mă prins că o să voteze cu vampirul și acolo îmi pare rău, că iar vampirul vă zicea că o să voteze cu vampirul, ce cu care gândul nu gândiți și când vom avea pe el, îi avem pe toți. Ia vedeți scrisoarea asta. Și scoate o scrisoare din portofel. Ei, au tras rapeliști, mi-au închis geamurile, n-am mai apucat să văd. Cine să fie? Ce scrisoare? Nu pricep. Ce vreau la asta, Felică? Du-te, Geta, fără rost de acea scrisoare. Și dacă putem să punem mâna și pe firul ăsta și să lucrăm pe onorabil. Curat să lucrăm. Hai cu mine, ieșim împreună. Trebuie să schimb haina asta, că deja... Hai. Aștept. Ai venit? M-am dus. Grea misia de polițai. Și până juițica mai numără steagurile. Tot vorba bietului meu bărbat. Geta, tași din gură și papă tot, că flămândul nu știe că e foame. Zic, curat, cum funcție. Coana Joițica, Coana Joițica, traie neneacă cu banii cu Zaharia. Da, eu, de unde? Camerele mare. Nu, de mică. După buget. Ce să fac? Ce să fac și nu mai bine? You want to tell me what this is all about? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize it's not yet. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying and choking. I really hate the trip, but I gotta know. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
De unde aflasești? Eu aflam mai decât pe Zaharia, uite. Stimabilă doamnă, la redacția noastră se află un document iscălit amabilul nostru prefect și adresat dumneavoastră. Acest document vi s-ar putea ceda în schimbul unui sprijin pe lângă amabilul în chestiune. Binevoiți, dar a trece îndată pe la biroul nostru spre a regula această afacere într-un chip mulțumitor pentru amândouă părțile. Cum? Când ai plăcut biletul 2? Alaltă seară când veneam de la tine, îl aveam, poate pe drum să fi căzut, când am scos o batistă. Ce neburuci? Da, dar am fost la casa mea, de la veneam acum. Mi-a propus ca în schimbul scrisorii să oferim alături de deputat. Altfel publică scrisoarea părinte. Lupta e desperată. Vrea să rău mare. Trebuie să o omorâm. Și nu mai vine Geta. Pe ce te-am la casa mea ca să cumpere scrisoarea cu orice preț. Care va să zică Geta acolo. Desigur? Ascultă, de grabă. Ia trebuie să fie. Poate să nu fie chiar așa. Poate că e o manoperă grosolană, ca să intimideze câțiva nepătăruți. Pe venerabilul domn Trahanache l-am văzut intrând la Cața Beanca astăzi pe la 10, când mă duceam în târg. Eu am să întâlnesc pe cineva, la 10 fix mă duc în târg. Ei, pe respectabila Madame Trahanache am văzut-o ieșind de la Cața Beanca. Tot astăzi, pe la 11, când mă întorceam din târg. Eu n-am clienți acasă, la 11 fix mă întorc din târg. Nu înțeleg. Cum nu înțelegi? La 11 fix? Nu, frate, nu înțeleg, dar averile astea cu opoziția. Tu ai văzut pe Trahanache întâi, apoi pe Madame Trahanache și eu adineauri pe Geta, pe polițiste de la doamna Cațaveancă. Să fie trădare la mijloc. A? Eu merg și mai departe și zic, trădare să fie dacă o cer interesele partidului. Dar cel puțin să o știm și noi. Prefectul trebuie să le dea cheia comediei astea. Iată-l. Salutare! Salutare, doamnelor! Ce galben. Ce roșu s-a făcut. Salutare, stimabile. Ia poftiți! Poftiți! Mulțumim, onorabile, dar ne cam grăbim. Sunt 12 trecute. Și eu am la înfățișare la 12 trecute. Fix mă duc la tribunal. Uite de ce e vorba, stimabile. Prin târg se spune... Adică dăm voie să fim explicit, stimabile. Mie îmi place să pun punctele pe ei. Se aude cum că partidul nostru de la Colegiul 2 ajută domnului Cațaveanca. Care partid? Care Madame Cațaveancu? Cum care partid? Adică partidul nostru, dumneata, Madame Trahanache, nenea Zaharia, noi și ai noștri, să ducem pe brațe pe Cațaveanca. Și ce răspunde asta? Nu râde, onorabile, nu râde! A început să se vorbească. Și de, ce să zicem, lumea are pentru ce să intre la bănuieli. Domnul Trahanache în vis de la doamna Cațaveanca. Ei, Madame Trahanache în vis de la doamna Cațaveanca. ei, Doamna Geta, polițistă în vis de la doamna Cațaveanca. De unde și până unde? Noi ce să zicem? Ne temem de ce spune lumea. ei, ce spune lumea? Vrei să vorbesc curat și dezlu și stimabile? Ne temem de trădare, na! De trădare? De trădare! Și cine spune asta? Dar auzi? Tu nu te faci mai catolică decât papa. Când e vorba de principiuri stimabile, mă fac, adică nu mă fac. Sunt când e vorba de asta, sunt mai catolică decât papa. Doamnă Farfurige, nu ți se pare dumitare că te pronunți cu astfel de cuvinte la mine în casă, pe care le consider ca niște insulte. Da, insulte. Să nu ne iuțim, stimabile! Nu l-am văzut! Lasă-l, nu l-am văzut! Lasă-l, nu astăzi! Lasă-l! Cum să nu mai este onorabilă dumneavoastră, adică voi doi, veniți la mine în casă, la mine care mi-a sacrificat cariera pentru partidul dumneavoastră. Și fără mine nu ar fi putut să fie ce este astăzi, da? Da, onorabile, așa este. Mă rog. Iată ce se împarte acoperitări din partea doamnei Cațaveanca. E tipărit, stimabile. Tipărit. Tipărit dă-mi voie!
Dăm ca pozitivă știrea, cum că desigur, candidatura amicului nostru politic, doamna Cațavencu, președinta Comitetului Independent, este pusă la adăpost de orice venit din partea administrației, din conta pe cuvinte puternice pentru a predica atât pătrunii și mai domnul Hanache, președintul Comitetului Electoral, cât și județul și onorabilul nostru prefect, ar fi convins și bine că în împrejurările prin care trece țara, județul nostru nu poate fi mai bine reprezentat decât de o femeie independentă ca amica noastră, doamna Cațavencu. Doamna Cațavencu vă lua cuvântul la întâlnirea de seară, Comitetul Grupului Independent. Auzi? Doamnelor, mă așteaptă niște afaceri foarte importante la telegraf. Trebuie să plec numai decât, da? Așa scurt? Adică, cum am zice, poftiți pe ușa afară, bine. Haide la Hanache, aici am aflat tot. Ceta! Ceta! Brânzovenească, mă tem de trădare. Câte ceasuri sunt? 12 trecute. 12 trecute, la 12 trecute fix. Astfel, dar, doamnelor. Ne ducem, stimabile. Nu voie să facem deranj. Ne ducem, dar gândește-te, stimabile, că suntem membri aceluiași partid. Cum ziceam, adramicii, brânzovenească, trădare să fie dacă cer interesele partidului. Dar cel puțin să știm și noi. De aceea totdeauna repetat cu străbunii noștri, cu Mihai Bravu și Mircea cel Bătrân, iubesc trădarea, dar urăsc pe înrănători. Salutare, salutare, stimabile, salutare! Ai văzut, Fănică, ai auzit? Știi ce tare mai bine, Fănică, ne așteaptă de noroc și ai grozav. Taci! Bine ceva. De ce, dar desigur? Slăvă! Cine e asta? Poftești dumneata? Eu sunt alegător. Se cheamă. Cum mă cheamă? La ce trebuie să spui cum mă cheamă? Vorba e... Eu sunt alegător. E turmentat. Dracu să ia! Nu-i nimeni afară! Lasă să intre aici la mine toți nebunii, toți bețivii! Nu sunt turmentată. Că așa-i țică! Mare, las că ne cunoaștem. Vă cunoaște conul Zaharian la 11 februarie. Nu e vorba ție cu doamna Nicoleta Cațavencu, e din societatea noastră. Vorba e, eu alegător, eu aproprietar, eu pentru cine votez. Da, am venit. Fănică, trimit-o că amețită de tot. Haide, cetățean, conduce, altă dată mai vorbim. Dar ce să vorbim altă dată acum ce treabă avem? Vorba e că, adică, nu vă uitați la mine că sunt așa de... Am făcut o oaie de tot. Să o vedeți cum a revenit la băutură. A fost lată de tot. Haide, mâine începe. Eu cu cine votez? Cu cine votezi? Păi votează cu cine poftești. Păi nu pot. Hai, eu am găsit o scrisoare. O scrisoare? Scrisoare? Da, da, da. De la dumitale către Goana Joițica, da. Am găsit-o la seară când ieșeam de la întrunire, da? Și până m-am dat la seară până la soții într-un chef. Mizerabil! Păi nu mă smuci că amintesc. Păi, vreau să vedem. Păi, lăsați-mă să vedeți, da. Cum am ieșit de la așa de curiozitate, eu să iau să deschid. Și nici n-am pus să vă ispravesc bine că pe la spate, doamna Cațavencu, hai, dă să-mi o ia. Și s-a luat-o? Aș! Am băgat-o în buzunar. Da, și doamna Cațavencu zice, ei, în societatea noastră și primesc scrisuri de la perfectul. Prefectul. Da, și urmă a început. Bacă dăm eu, bacă nu ți-o dau, bacă dăm eu, bacă nu ți-o dau, bacă dăm eu, bacă nu ți-o dau, bacă ia s-o fac, bacă nu i-o dau, și urmă la o țuică, două, trei. Și urmă, rai cu bere, rai cu vin, rai cu bere, rai cu vin. A făcut cinste, doamna Nico, da. L-am băut, l-am băut. Da, scrisoarea? Scrisoarea? Unde e scrisoarea? Ți pot să mențesc. S-ar putea. Se poate, se poate. Doamna Nico, când îți zice pulpul ea, dar eu nu. Da, eu alegător, la proprietar. Eu cu cine votez? Am pierdut-o!
ți-a furat o cațavea. Ai că e posibil. Că de la atâta, dă-i cu bere, dă-i cu vin, dă-i cu bere, dă-i cu vin, mă lași mai și lor mici, mă lași mai. Miserabilo! Haide, nu mă spuci, că am Bine, bine, conul Zaharia. Ei, conul Zaharia, nu mai spune că amintesc. Iau pe nenorocita asta și... Și de drumul și ai din dos. Haide, haide că te unde? Haide. Noi de aici nu plecăm, mai e haide. Dar nu pică că amintesc. Haide. Haide. Are cu cine votez? Haide, noi de aici nu plecăm. De Zaharia nu avem teama. Știe tot, dar nu crede nimica. Am fost până și zic că am fost, dar se lasă greu de tot. Ori 1000 de poli, ori de putăția. Tu degeta, viori moartă, trebuie să ne aduci. Da, acum, într-un moment. Ascult, Te-ai dus? m-am dus. Du-te! Mai stau. Eins, zwei, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, Attacke, 7, 8, guten Abend. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, Attacke, 7, 8, guten Abend. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, Attacke, 7, 8, guten Abend. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, Attacke, 7, 8, guten Abend.
răbdare. 1, 2, 5, 10, 11. 12. Uenati Siripan. Nici nu mai are drept de vot decât și-a măritat fata. Nu i-a dat casele de zestre? A? Dacă votează, intră la pușcărie, onorabilul. Ai puțin pică răbdare. Dar dacă îl putem aduce să voteze cu noi. Altă vorbă. Să voteze cu noi e ușor, are procesul cu epitropia bisericii săptămâna viitoare. Dar să voteze cu noi? Adică cum să voteze cu noi? Adică cum să voteze cu noi? Să voteze cu noi. Nu pricep Neică Zahariu, adică noi, vorba noastră, partidul nostru. Pentru cine votăm noi? Pentru cine lucrăm noi? Noi că nu știm. Ai puțin. Nu știm. Ai puțin. Ba, eu merg și mai departe și zic cum zicea mamicii brânzovenească. Cam tem de trădare. Da, aia nu era să zic că n-am mirosit ceva cumva. Ceva cumva. Ceva cumva. Dacă e ceva la mijloc. Ceva la mijloc. Ceva la mijloc. Da, trădare. Bine, dacă o ceri interesele partidului, fie. Dar cel puțin să știm și noi. Pentru că ai zis-o cu străbunii noștri, Neică Zahariu, cu Mircea Ciobătân și cu Vlad Țepeș. Îmi place trădarea, dar nu... Ai puțin pică răbdare. Ce răbdare, Neică Zahariu, nu mai e vreme de așa lucru. Asta s-are întrunire. Și mâine începe alegerea? Da. Pentru cine votăm? Pentru cine votăm? Ai puțin pică răbdare. Pentru ce ați mai votat și până acum? Nu înțeleg. Nici eu. În fine, ia hai să ne tălmăcim noi puțin. Să ne tălmăcim, da. Să ne tălmăcim. Asta o cerem și noi. Ce sunteți dumneavoastră? Căuzași? Zavragii? Vagabonți de pe uliță? Nu. Dumneavoastră, adică noi, suntem stâlpii puterii. Da, stâlpii puterii. Așa e, dar... Dar ce? Numele candidatului poate să fie al meu, al dumitale, ori al dumisale. Nu-l așteptăm noi pe prefect să vină de la telegraf? Bate telegraful! Bate telegraful! Bate, bate, bate! Da, bate! Bate! Bate, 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 bate! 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 Ce treabă altă are? Bate! Numele alesului trebuie să fie pe sârmă. Chiar acum, în timp ce vorbim, noi poate să vină, da? Ce crezi dumneata? Toate bune și frumoase cu noi tălmăciși dumneata, Neică Zahariu, dar nouă. Nouă ne e frică de trădare. Nu din partea dumitale, nu din a dumitale. Dar din acui. Nu din acui, știi, dumneata. Să n-am parte de joițica că știu. Din partea domnului Iutica, onorabil. Dar iar te faci chinez. Ai puțin tică răbdare. Eu nu dau voie nimănui să bănuiască cât de puțin pe mine. Dăm voie și Neică Zahariu. Ia mai bine să dăm noi cărțile pe față, Neică. Dă-le să vedem. Fața spre ușă și cu ochii spre ea, zic adio, ea zice, te rog nu pleca, fac un pas și se aruncă în genunchii de goi. Am văzut-o cu el și nu pot da înapoi.
trădare din partea amicului. Care amic? Care amic, știi dumneata? Mama? Ești nu? Estimabile, iar te faci chinez. Nu, eu nu sunt cu chinezii. Ne e frică de trădare din partea amicului. Frică! Ce? Partea prefectului. Cum? Nu, ne e frică de căștopoatele cu Cațaveanca, cu Mostoluaga, cu Nefilista. Cu Cațaveanca? Fănică trădător? Ei, bravo, Sei, ne-am procopsit. Ei, asta mi-a plăcut. Ei, bravo, Sei, da. Bun, asta, da. Pare rău, nu-i că Zahariului, nu. Hai puțin tică răbdare. Eu nu dau voie nimănui să bănuiască pe amicul Fănică. Nu e un om cu care trăiesc de el de alte. Trăiesc 8 ani împreună. Da, la jumătate de an după ce m-am căsătorit a doua oară. Cu nevastă mea, Joițica, a doua nevastă. Cealaltă, nu știu unde e. Ei, n-am procopsit să veniți dumneavoastră să vă pronunțați cu astfel de cuvinte. Ei, asta nu pot să vă spun. Zic că Zaharia, noi nu... Ai puțin dică răbdare. Careva să zică unde nu înțelegeți dumneavoastră politica, hop! Nu mai decât răbdare, ei. Ei, Fănică de rător, ei, bravo, Sei, da, da, n-am procopsit, ei. Salutare! Salutare, stimule. Ți-a plăcut venerabilul? Tare, tare de tot! Solid bărbat! Nu-i dăm de rostul secretului, trebuie să mai așteptăm! Să mai așteptăm până când să mai așteptăm! De seara la dunie parcă-l văd că se scoală și trage clopoțel. Stimabilor, aveți puțin de răbdare, candidata comitetului nostru este onorabilă Nicoleta Cațavencu! Mostoluaga! Nifilista! Și bravo în sus și bravo în jos și mâine pe mine, taniceta punetista aleagă pune Silva din cot și să dată pe Cațavenca, care ne-a jurat și ne-a bajocorit atâta vreme pe toate tonurile, deputată la colegiul 2 și noi să stăm cu mâinile în sân, nu se poate! Ce o să faci? Te joci cu puterea? Ce să fac? Batem o depeșă la București, la Comitetul Central, la gazete, la guvern, scurt și cuprinzător. Trădare! Prefectul și oamenii lui trădează partidul pentru nifilista Cațaveanca. Tare! Prea tare! Nu-i scălesc! Trebuie să ai curaj ca mine, brânzovească! Trebuie să-i scălim! Îi scălim mai mulți membri ai partidului. Da, îi scălim. Dar dacă ne cunoașteți slogan la telegraf, pune-i pagina să scrie. Da? Da? Pe cine? Ei, găsim pe cineva, haide brânzovenească! Numai să învățim ceva. Trebuie să ai curaj. Trebuie să-i scălim. O dăm anonimă. Bine, o-i scălim. Câte ceasuri sunt? 5. 5, ai de grabă de 5, 6 se închide telegraful. Am făcut-o și pe asta și tot degeaba. Când m-am dus la Cațaveanca acasă, țipa cât putea. Asta e violare de domiciliu. Protestez contra Constituției. Țipă, violare de domiciliu, adevărat. Dar și-au umflat-o băieții. Am lăsat-o la trudorul pe trache. M-am dus la ea acasă, am căutat peste tot. Și prin uracuri, și prin ururile sobii, și prin crăpăturile zidului, și pe sus, și pe jos, și pe stânga, și pe dreapta. Nu e, mamă, nu e! M-am dus la ea și am amenințat-o. Că am ordin verbal de la cumpănică să o chinui ca pe hoții de cai. Nu vrea. Ea doar vorbește cu onorabilă și inocentă. Oh, doamnă, Joițica, tu! O caut și nu vezi. Aici nu e. Acolo nu e. Oh, iată-o, până Joițică! Deci ce am aflat, ce-ați făcut? Ați nebunit de tot? Adineauri când ieșeam de acasă, m-am întâlnit cu doctorul
bărbat de la cu Fănică. Unde-i Fănică? Nu știu, și eu îl căutam. Și pentru ce trebuie să duc pe Cațaveancă? Pentru ce? Ca să luăm scrisoarea. Ce a făcut-o? Nu, Coneșețică, după câteva găduieli, scrisoarea e altundeva. Ce Tomas nenorocit. Scrisoarea o să fie publicată mâine și ați făcut-o scandalul ăsta degeaba. Dăscănirea o să mergi înainte cu gazeta cu și fără Cațaveancă. Ce o să zică la București guvernul când o să afle că ați plădat ca să-l Madame Cațavencu în pragul la regiilor? Cum o să mai poată rămâne Fănică prefect? Coneșețică, am uitat să vă spun. După câte încercări și am eșuat, sincer, dar Madame Cațavencu a zis că nici măcar nu vrea să mai încerc, că ea nu vrea să vorbească cu nimeni. Dar cu nimeni, decât cu dumneavoastră. Cu mine? Du-te, Geto. Du-te de grabă și spune-i cu aștept. Numai dacă acum Fănică... Geto, dacă ți-a familia ta, Cum să nu zic Coneșețică? 11 suflete. ce dai o birjă și a două de grabă, spune-i cu aștept și foarte frumos cu ea. Da. Ai venit? M-am dus. În numărul de mâine al foii noastre vom reproduce o interesantă scrisoare sentimentală a unui înalt personaj din localitate către o damă de mare influență. Originalul va sta la mine la dispoziția curioșilor, în biroul nostru de redacție. Atât pentru astăzi. Ce mai e de făcut? Trebuie să o alegem pe Cațaveancă. Nu mânca pe dură. Cu mișaca aia rupt ar fi... Fănică trebuie să se învoiască. Ei, și până la urmă, dacă Cațavencu poate fi la fel de bună deputat ca oricare altă. Dar acum, unde e Fănică? Fănică! Stefănuț! E curaj! Poftiți, Coneșețică, poftiți și zăvălinilor, cauza misiei mele care ordonă să fiți profeșatorie, să abandonați că la dumneavoastră și prea bine, poliția edutată este să-l ridici la ce face, asta e misia. Așa că vă rog, sincer, din tot sufletul meu să pardonați. Îmi cer scuze, Geto, că mă stăruiești cu scuzele tale. Adică noi nu știm cum merge poliția într-un stat constituțional. Un polițist nu e nici mai mult, nici mai puțin decât un instrument. Curat instrument. Nu brațul care lovește. Voința care ordonă este de vină. Eu chiar am scris un articol în privința asta. Nu știu dacă l-ai citit. Nu, trebuie să fi citit, Coneșețică. Eu, gazeta dumneavoastră, o citesc mai bine întotdeauna. Că să nu vă uitați la mine, eu cu misia, cu... Altele am vă sufletă, dar n-ai ce face. Familie mare, remunerație mică, după buget. Hai să lăsăm astea, Geto. Adică, cum ar fi posibil martiriul dacă n-ar exista călăul? Curat, Coneșețică. Cetățean, nu uita condiția cu care am venit aici. Am venit în casa prefectului, nu voi însă să dau ochii cu el. Nu aș putea atât de ieftin compromite. Am venit chemat pe doamna Cahanati, pe dânsa vă să văd. Coneșețică, nu avem... Cum Fănică nici nu este aici, vă rog, ședeți, dați loc. O să-i spun Coneșețică, ca să ajuns. Poți chiar să-i adaugi că mă grăbesc să mă întorc în temnița în care m-a aruncat disgrația dumneei. Ascult. Strajnic și chiar bun prefect ar fi ăsta. Salutare! Noi pe voi, fraierii, mă,
Parcă la o diseară proclamându-mă candidat al colegiului. Sărmana Farfuridii. Scopul scuză mijloacele ai ține monitorul Gambeta. Amabilul fănică trebuie să facă venin de moarte. Atât mai bine pentru mine. Își pierde mințile. Atât mai rău pentru el. Mă arestează? Atât mai bine pentru mine. Ona Jăițica? Mai cuvinte că toți mă cheamă, iar eu gata să-i strâng mâna cu respect. Dar ce să-i faci? Mâna care îți dă mandatul? Dar unde-i Coana Jăițica? Nu o văz pe Coana Jăițica. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. Stipătescu, o preferăm pe ea. Ține. Stimabile domn, îmi pare rău că ți se pare că mă prezint la dumneata cu oarecare așa lipsă de respect. Țin să-ți spun că am fost înțeși de poliții statului dumitale și nu știam că te găsesc aici. Invertim. Da, pentru că dacă știam, nici n-aș fi venit. Bine. Dacă sunt prizonieră, rămâi. Dacă sunt liberă și nu cer nimic mai mult, mă retrag de îndată. Iubită și stimabilă doamnă Catavencu, nu înțeleg de ce între doi oameni cu oarecare simț politic să existe astfel de rafinerii de maniere și tirarea de distilate. Eu sunt un om care vrea să joace scurt. Și pe față, da. Acum, poftim. Stimabile, ție îți place să joci pe față, primesc. Mie îmi place să joc scurt. Situația noastră o putem dezlega numai decât. Poftim. Nu-i nevoie. Poftim de... Mulțumesc. Să fiu cu minte sau să nu fiu cu minte? Asta e. Acum, doamnă Cațavencu, dumneata posedeți o scrisoare care poate compromite situația unei familii. Ce-mi cer dumneata în schimbul acelei scrisori? Cum? Nu știi? Nu, Nici măcar nu-ți trece prin minte? nu, de-aia întreb. Stimabile domn, un om politic. Mai dă dumneata? Dă-mi voie. Un om politic trebuie, mai ales în niște împrejurări politice ca acestea prin care trece țara noastră, împrejurări de natură e o mișcare generală, mișcare ce, dacă vom lua în considerație trecutul unui stat constituțional... Iubită și stimabilă, doamna Cațavencu, spune-mi, ce-mi cer dumneata în schimbul acelei scrisori scurt? În fine, dacă voi ești scurt, iată, voi să mă combați. Ceva mai mult, să-mi sprijin candidatura. Candidatura dumitare? Atunci a dumneata, care mi-ai propus schimbul, care îmi face întrebarea, trebuie să răspunzi. Dar, zic pe bune, nu ți se pare că cer cam mult? Nu. Și dacă din postul de avocat al statului s-ar retrage domnul prezent și s-ar numi aceeași Madame Cațavencu? E un nimic, stimabile. Dacă și preot la biserică s-ar numi aceeași Madame Cațavencu? E puțin onorabile. Dă-mi voie, un om politic într-un stat constituțional este dator, mai ales în împrejurări de natură asta de mișcare generală, mișcare ce dacă... Hei! Să lăsăm frazele, Madame Cațavencu. Alea sunt pentru gura cască, da. Eu sunt un om care îi place să joace pe față, da, cum ți-am zis și mai devreme. Acum, ce vrei în schimbul acelei scrisori? Ce vreau, știi bine ce vreau. Vreau ce mi se cuvine după atâta timp. Vreau ce merită în orașul ăsta de Gogomani, unde sunt cea dintâi. Vreau... Ce vrei? Vreau mandatul de deputat. Nimic altceva. Nimic. Te rog, susține. Alege-mă. Mine, când vei câștiga alegerea cu majoritatea cerută, vei avea scrisoarea. Promit. Pe onoarea ta? Pe onoarea mea. Și dacă nu poți să te votezi? Trebuie să vrei. Și dacă nici nu voi și nici nu pot? Trebuie să vrei. Dacă ți câtuși de puțin la onoarea ta, mai ții minte dansul nostru?
Ești vampiroasă, ți-mă moară, ajutor! Doamna Cațavencu, pentru numele Lui Dumnezeu, nu mai țipați. Poate că ai necurișat. Mișa! Cum să nu ții, doamnă? Doamna Cațavencu, dumneavoastră ești o femeie practică, o femeie cu minte. Îți e indiferent de unde trebuie să-ți vină ceea ce trebuie. Nu înțeleg. Ai promis ca în schimbul scrisorii să-ți oferi mandatul de deputat. Ai jurat pe onoarea dumitale că mâine, când aveai să fii proclamată, aveai să dai scrisoarea celui ce te alege. Ei, eu, cu bărbatul meu, te alege. Tu mie să-mi dai scrisoarea. Primești? Primesc! Și înțelegi, Fănică, că atunci când luptăm cu mine, tot o să fie isprăvit între noi. Suntem pe deplin înțelegi, madame Cațavencu? Pe deplin, madame, dar... Zi, Fănică, poți fi tu motivul neliniștii mele? Ei bine, fie ce-o fi, cum e și alesul lui Zoe și lui Nena Zaharia, e și alesul meu. Poi mine ești deputat. Nenea, Zaharia! Venerabilul! Asculți-mă de grabă. Blestemată politică. Un moment să n-ai pace. Suntem în liniște. Mâine trebuie să fii mutat. Poi mine, de fapt, după mine alegea. Trebuie mutat. Iar? Am venit pentru istoria de ieri, că ea ca mâine începe și eu. Pentru cine votez, pe ce aleg. Pentru cine votezi? Pentru cine votezi ai ajuns de nesuferit. Cetățean, votează pentru cine poftești. Păi eu poftez, dacă e pe poftă, ai doar poftez pe nimeni, Ți-am zis, votează pentru cine dorești. Administrația nu dorește să influențeze cât de puțin pe nimeni. Ba, pardon, din punctul meu de vedere, administrația într-un stat constituțional ar trebui se să... înțelege? Onorabilă, nu te vedeam. Slugă, o mire în pace. Și ia zi, mă lucrați ai? Dai cu bere, dai cu vin, dai cu bere, dai cu vin, ca să-mi faci poanta cu scrisoarea. Bravo, doamna Nicoleta Cațavencu! Fănică, dai drumul că e nesuferită. Haideți să ți-am pădute. Păi nu mă duc, că repet, eu am venit, mâine începe, eu pe cine votez, pe cine aleg? Pentru doamna Nicoleta Cațavencu. Pentru... Hai că nu mai zice că amintesc! Pentru că ești un ambițios. Nu mă zice că amintesc! Pentru că ai lăsat să-ți fure scrisoarea. Hai, lasă că mai găsim alta! Lasă-mă să vorbesc pentru că ești. Hai, lasă-mă să vorbesc pentru că ești... alegător. Nu. Bețivă, vițioasă, păcătoasă. Lași! Fănică, Uite și acum ai instrumentată. Miroși cale de poștă. Ăsta e mirosul meu naturel! Miroși arom. Ei, și ce mai e să miros a gaz? Și pentru toate astea trebuie să-ți dai votul onorabilei, doamne Cațavencu. Alegător mai bun nici că zâmbută. Totdeauna ironic, stimatele. Da. Pentru ea lucrăm. Pe dumneavoastră noi îl susținem. Da, pe ea. A ajuns ultima cetățeancă din oraș. Fănică, fii calm. Dar sunt calm, nu mă vezi că sunt calm. Da, pe ea noi îl susținem. Pe doamna Cațavencu o susținem noi. Pe ea, pentru ea lucrăm noi. O votăm! O votăm! Da, o și votăm, da. Și acum, tu chiar vrei să-i dai votul ei? Nu se poate așa ceva. Cât să o mai susținem? Cât să o mai venerăm? Cât să o mai iubim și întreținem? Da, ea e cea mai bună concetățeanca noastră, da, cică, a? Ce răutăcios! Aha, ia cătrădarea! Cât îți ziceam, venerabile? Lăsați-mă toți în pace.
Te lăsăm, dar să știi că mergem la București. Și vom spune tot. Duceți-vă la dracu! Ne ducem la ziar, la Comitetul Electoral Central, la Guvern. Păi că, dacă mă iubești, dacă ții la mine, Stimabile doamne, dumneavoastră veniți aici cu niște probleme personale și când vin niște persoane ca dumneavoastră, care vă strică și insulte, bravos! Chestie de tarabă onorabilă, dar averi de clopotniță, stimabilă. Alegătorii vor vorbi. da, alegătorii vor vorbi. Da, alegătorii vor vorbi, da. O depeșă, fefe urgentă. Cu orice preț, dar cu orice preț. Colegiul dumneavoastră al doilea trebuie să aleagă pe doamna Agnamemis Dondinache. Danache. Se face din aceasta pentru dumneavoastră o înaltă și ultima chestie de încredere. Vom lupta contra oricui. Vom lupta contra guvernului. Da, vom lupta contra guvernului. Da, vom lupta contra guvernului! Adică nu contra guvernului! E definitivă. E irrevocabilă. Na, dacă așa a zis partidul, așa o să fie. Nu te poți spune cu partidul. Deci, sănătatea... Dan Danache. Să trăiască. Ia ne am angajat. Să mă ierți și să mă iubești, fiindcă toți suntem români, toți ne iubim țara și suntem cetățeni mai mulți sau mai puțin onești. În sănătatea prefectului, să trăiască! Fraților, după lupte seculare care au durat 30 de ani, iată visul nostru realizat. Ce eram noi după Crimea? Am luptat și am progresat. Ieri obscuritate, azi lumină. Ieri bigotismul, azi liberpansismul. Ieri întristarea, azi fericirea. Iată binefacerea unui sistem constituțional. Curat constituțional! Muzica, muzica!
Felicitări, o scrisorică!